după ce am fost în curtea școlii. Săptămâna aceasta am ajuns și la facultate. Am lansat, la ultima întâlnire în curtea școlii, o invitație către Facultatea de Inginerie din Hunedoara, iar la începutul acestei săptămâni ne-am bucurat să susținem un nou meci demonstrativ, de data aceasta în fața unei selecționate a studenților hunedoreni. Ne face o deosebită plăcere să fim alături de studenți și așteptăm și pe ei alături de noi, la meciurile noastre. Vă așteptați ca jucătorii să joace la adevărata valoare sau o să fie mai... Băieții vin după un antrenament, am avut antrenament astăzi de dimineață, vin să se simtă bine, să se distreze și să facă spectacol. Un meci mare în ideea de a profita cât mai mult de acest marketing sportiv până la urmă. Încercăm să promovăm clubul Corvinul Hunedoara prin orice mijloc și am spus că de ce nu ar fi un lucru interesant să joace un meci demonstrativ de această dată cu Facultatea de Hunedoara, un alt brand până la urmă al municipiului Hunedoara. Mulțumim domnului decan că a acceptat acest meci demonstrativ și sper că prin acest lucru promovăm nu doar Corvinul Hunedoara, promovăm chiar și facultatea. Sunt foarte mulți tineri în lotul de fotbal al echipei Corvinul Hunedoara, care dacă doresc să urmeze o facultate o pot face aici la Facultatea din Hunedoara. Este o facultate de prestigiu, o facultate importantă, are o vechime de 50 de ani în municipiul nostru și cred că niciun efort nu este prea mare nici pentru ei de a urma o instituție de învățământ superior, nici pentru noi ca autoritate locală să promovăm atât clubul sportiv Corvinul Hunedoara, cât și Facultatea de Inginerie din Hunedoara. A ieșit un meci spectaculos, al balbaștrii descurcându-se bine și pe parchetul sălii de sport din cadrul instituției de învățământ superior, iar la final fotbalul a ieșit învingător. Evenimentul face parte din proiectul Corvinul Echipa Comunității și este al doilea dintr-o serie pregătită pentru această perioadă, în care jucătorii și staful tehnic aduc mai aproape jocul de fotbal și ideea de grup și unitate acasă, la Hunedoara. Alex, după ce am fost în curtea școlii, astăzi am ajuns cu Corvinul la facultate, un meci cu echipa studenților de la Facultatea de Inginerie. Cum a fost? Simt că vă place pe aici. Da, într-adevăr, Se bucură toată lumea atunci când sunt acțiuni de acest gen, pentru că prinde bine și celor care își readuc aminte de curtea școlii, cât și celor mai mici, cât și acestora din facultate. Ne bucurăm pentru că așa facem acest sport cunoscut în Hunedoara la scară cât mai mare și sper să ține tot așa. Vă prinde bine pentru că astfel de acțiuni le facem așa între 2-3 antrenamente, voi trebuie să vă faceți treaba pe teren, dar v-am văzut că vă simțiți bine pe parte. Da, într-adevăr, pentru că mare parte dintre noi în curtea școlii și în sala de sport am început. Într-adevăr, venim după antrenamente, dar bucuria asta nu ne poate lua nimeni. Tocmai asta voiam să te întreb, că până la urmă aici e vorba de bucurie, treaba serioasă e acum sâmbătă. Sigur, da, ce e important o să fie sâmbătă, dar cum ați zis și voi și Max, bucuria asta pe care o simți când te joci alături de alți participanți foarte mare. Mulțumesc. Antonio, am văzut și data trecută că ți-a plăcut în curtea școlii, astăzi pe parchet, simt că îți place jocul ăsta pe teren redus cumva. Cum e pentru voi? E un sentiment foarte frumos pentru noi. Până la urmă de aici am plecat toți din curtea școlii și cred că ne face bine să mai crește și moralul, ne obișnim pentru sâmbătă. Cum a fost astăzi, cum ai simțit echipa adversă, o echipă astăzi de studenți, am crescut un pic nivelul? Mult mai maturi, mai rapizi decât cei mici și eu zic că ești un joc destul de frumos pentru public. Cât de bine vă prinde vouă, pentru că știu că dincolo de ceea ce faceți la antrenamente, mai simțiți nevoia și de a vă destinde? Eu consider că acest gen de acțiune ne ajută, ne-a mai îmbunătățit posesia, atacurile rapide, driblingurile, cum e la Neacșa, că îi place în curtea școlii. Sunt foarte bune pentru noi. Și loc de glume după astfel de meciuri între voi? Normal, păi Neacșa e, între ghilimele, circarul nostru. Adică am văzut că unii dintre voi n-ați rămas dator, de exemplu, la o fază când animarea la pingea printre picioare, ca să zic așa. E normal la fotbal.
E foarte normal. Lucrurile serioase până la urmă vor fi sâmbătă, suntem la începutul returului, lucrurile merg foarte bine pentru noi, sunt 9 victorii din 9, asta sunt un pic serios. Da, trebuie să ținem tot așa și sperăm, adică suntem siguri, convinși de asta, că până la final, până la promovare, până în Liga a doua, vom continua cu victorii pe linie. Tu ai fost și sezonul trecut aici, consider că ați învățat ceva din experiența sezonului trecut? Am învățat să gestionăm lucrurile mult mai bine și jocul nostru se va îmbunătăți de la etapă la etapă. Până la urmă, cred că răbdarea e primordială, până la urmă și pentru cei care vă urmăresc, pentru că toată lumea e normal nerăbdătoare să vadă echipa în care se poate. Da, este bine să aibă lumea răbdare cu noi. Noi muncim în fiecare zi foarte mult și vă dați seama, ne dorim să jucăm cât mai bine la fiecare meci, să marcăm cât mai multe goluri.